găsit! Sunt Olimpia Moga și vă prezint știrile zilei de la Făgăraș. Sumele uriașe care sunt de recuperat de la asociațiile de proprietari din Făgăraș pentru facturile de apă, salubritate și încălzire i-au băgat la bănuiel pe edilii orașului. Așa că au strâns rândurile și au constituit o comisie specială de control. 7 persoane îi vor verifica la sânge pe toți administratorii de asociații care trebuie să justifice încasările și plățile efectuate. Bilanțul încasărilor la furnizorii de utilități ai Făgărașului arată jalnic. Societățile de apă, salubritate și termie sunt mai mult în pierdere decât în câștig, pentru că nu pot recupera datoriile pe consumurile populației, motiv pentru care compartimentul de control al asociațiilor de proprietari din primărie verifică acum la sânge toate pierderile acumulate în decursul anilor. Astfel, cei 134 de administratori de asociații din Făgăraș au de dat socoteală în fața unei comisii de control. Creăm un compartiment temporar, un compartiment format din 7 persoane, la care se vor alătura și cei 2 auditori ai primăriei. Și vom face ce? Vom porni în această săptămână cu, în primul rând, colectarea și verificarea în teren a tuturor administratorilor și asociațiilor de proprietari în cel mai scurt timp, după care vom audita toți administratorii. Ulterior, în funcție de rezultatul obținut, vom decide care administrator vom avea atestat, vom decide un nou regulament în cadrul Consiliului Local pentru viitorii administratori și vom fi foarte atenți cum vom discuta și cum vom pune problema în ceea ce privește forma de atestare ulterioară și vom încerca, în primul rând, să facem în așa fel încât nu numai drepturile să le cunoască cetățenii proprietari de imobile în condominiu, dar și obligațiile, pentru că de acolo pleacă multe discrepanțe. Comisia este alcătuită din juriștii primăriei și 2 auditori din cadrul administrației publice, fiind condusă de viceprimar. În total, 7 persoane verifică fiecare administrator în parte și vor stabili dacă acesta este potrivit pentru funcția pe care o ocupă. Rațiunea pentru care s-a luat această decizie este, pe de o parte, de verificarea datoriilor către societățile de utilități și, pe de altă parte, de găsire de modalități în vederea separării țevilor de apă și termie individual pe apartamente. Dacă la societatea de apă soluții sunt mult mai facile și pentru asta va trebui să se găsească un cadru legislativ, soluții de redistribuire și așezarea aparatelor unităților de măsură la limita de proprietate, pentru sistemul de termie este puțin mai complicat, pentru că nu există un cadru legislativ clar care să poată ca o societate aflată în subordinea unui consiliu local să intervină pe proprietatea altuia. Și atunci, pentru asta, căutăm alte soluții. Din punctul meu de vedere, viitorul ecotermului nu este decât, nu poate fi decât într-un parteneriat cu o entitate privată. În ultimii 14 ani, Ecoterm a acumulat o sumă de 2,5 milioane de euro, iar Salcoserv are de încasat 800 de mii de lei. Furnizorul de apă are de recuperat 2,4 milioane de lei de când distribuția o efectua APASERV și încă 2,4 milioane de lei de când există noua societate, Apă Canal, adică din anul 2009 încoace. Concurs de proiecte de management. Aceasta este modalitatea de selecție a viitorului manager al Casei de Cultură din Făgăraș. Legislativul a aprobat regulamentul desfășurării concursului, dar și comisia de evaluare a candidaților. Până la data concursului, interimatul instituției de cultură este asigurat de actualul director. Pentru ocuparea postului de manager la Casa de Cultură din orașul nostru, legislativul făgărășan a aprobat aseară un regulament specific. Motivul, procedura existentă până acum nu era în acord cu legislația în vigoare cu privire la managementul instituțiilor publice de cultură. Drept urmare, Consiliul Local, în subordinea căruia se află Casa de Cultură, a stabilit modul de organizare și desfășurare a concursului de proiecte de management, dar și condițiile de participare la concurs. Nu mi se pare atât de importantă experiența managerială, care într-adevăr poate să performeze, ci experiența în domeniul de referință. Chiar dacă nu este managerială. Deci ideea este să aibă studii în legătură cu domeniul cultural.
Sigur, sunt într-o totul de acord cu propunerea ca cel care va fi manager să aibă studiile de management, să se priceapă la management, dar să se priceapă și la cultură. Mie mi se par câteva condiții de participare, că nu ar da dreptul oricui să participe, să aibă experiență managerială, să aibă experiență profesională în domeniul de referință, să aibă studii de specialitate post-universitare, înseamnă că un tânăr, să zicem, absolvent de facultate, oricum nu poate să participe. Eu cred că ar trebui să fim cât mai largi aici. Este votul Consiliului Local, sigur, pe baza legislației. Și să scoatem doar chestiunea legată de post-universitate. Dau dreptate domnului consilier Husea pentru faptul că îngrădim, cred eu, prea mult accesul la o funcție de manager. Din păcate, legea prevede experiență în management sau pregătire în management. Spun din păcate, pentru că în momentul în care, acum 14 ani, domnul director a venit la conducerea Casei de Cultură, în urma unui proiect de hotărâre inițiat de mine la vremea respectivă, legea nu prevedea experiență în management, dovadă că domnul director a putut să conducă această instituție fără a avea experiență în management. A condus-o și o perioadă foarte îndelungată. Pe de altă parte, ce nu aș fi de acord și care nu face referire la legislația, este chestiunea legată la studii post-universitare. Nu cred că este firesc să mergem până acolo. Studii, odată studii universitare de lungă durată, după aceea experiență sau pregătire în management, cum spune legislația, pentru ca în final să mai venim și cu studii post-universitare. Candidații vor fi evaluați de o comisie formată din 3 persoane, directorul Direcției pentru Cultura județului Brașov, George Mitran, directorul Centrului Cultural Reduta Brașov, Marius Șisar, și președintele Comisiei de Cultură din cadrul legislativului făgărășan, consilierul local Ion Mehedințu. Conform hotărârii aleșilor locali, până la susținerea concursului de proiecte de management, conducerea interimară a instituției va fi asigurată de actualul director al așezământului de cultură, Mihai Ciurițan. Interimatul nu poate depăși mai mult de 4 luni. Este omul pe câmp să lucreze pământul și dă peste bombe. Câțiva localnici din satul Șoarș au scăpat cu viață ca prin minune. Dacă dădeau cu sapa mai tare în pământ, bomba exploda sub ei. Speriați, oamenii au dat alarma. Pentru că se lăsa întunericul, echipele ISU au amânat acțiunea de intervenție pe a doua zi. Proiectilul a fost transportat în condiții de siguranță și detonat într-un poligon special. Scăpați ca prin urechile acului. O echipă de muncitori din localitatea Șoarș, care își vedeau liniștiți de săpatul gropilor pentru plantarea puieților în zona numită Îngăuri, au dat peste o bombă neexplodată. Speriați, oamenii nu s-au atins de proiectil și au fugit în sat. Ei au povestit întâmplarea și un localnic a sunat imediat la poliție. Oamenii legii au constatat că într-adevăr este vorba despre o muniție nedetonată și în jurul orei 19:30 de minute au anunțat Inspectoratul pentru Situații de Urgență Brașov. Pentru că se lăsa deja întunericul, reprezentanții ISU nu au putut interveni imediat. Echipa a ajuns la fața locului în dimineața următoare și au ridicat bomba de aruncător de calibru 82 de mm. Muniția a fost și transportată în condiții de siguranță într-un depozit special amenajat în vederea distrugerii. Reprezentanții ISU spun că în cazul descoperirii unor muniții rămase neexplodate, se interzice atingerea acestora cu mâna sau cu alte obiecte și se evită lovirea lor sau chiar manevrele bruște. De asemenea, este strict interzisă demontarea focoaselor sau a altor părți componente. Persoanele care găsesc sau au cunoștință despre existența muniților neexplodate trebuie să sune la numărul unic de urgență 112. Preșcolarii din Făgăraș nu au parte de asistență medicală în grădinițe. La nicio instituție de acest fel din orașul nostru nu este deschis cabinet medical. Până acum, educatoarele au fost cele care au verificat în fiecare dimineață dacă micuții sunt răciți sau îi doare ceva. Nu e în regulă, spun părinții care au semnalat acest aspect edililor orașului. Drept urmare, consilierii locali au aprobat înființarea de la toamnă a cabinetelor medicale în grădinițe.
Copiii care frecventează colectivitățile sunt tot timpul expuși la îmbolnăviri. O spun medicii epidemiologi care afirmă că în fiecare zi, fiecare copil care vine la grădiniță trebuie observat cu atenție de medic sau de asistenta medicală. Asta pentru a depista dacă micuțul este răcit sau are simptomele unei boli contagioase, afecțiuni pe care le poate transmite și colegilor din jurul său. Părinții din Făgăraș care au copii la grădiniță spun că tot timpul s-au confruntat cu astfel de probleme. Micuții au venit bolnavi acasă după ce s-au contaminat de la grădiniță de bolile copilăriei sau răceli. Au semnalat la primărie faptul că în grădinițe nu există un cabinet medical. Acum, triajul epidemiologic zilnic din grădinițe este făcut de educatoare. Grădinițele erau lipsite de asistente medicale. Ne-am adresat în repetate rânduri structurilor statului pentru că acest personal este plătit din fondurile Direcției de Sănătate Publică și în final am găsit un răspuns favorabil, sper eu, deocamdată la nivel teoretic, ca aceste posturi să fie bugetate de Direcția de Sănătate Publică. Oricum, până la a fi bugetate de Direcția de Sănătate Publică, noi le prevedem astăzi în organigrama Serviciului Public de Asistență Socială, în așa fel încât cele 6 grădinițe din municipiul Făgăraș să aibă fiecare câte o asistentă medicală. În orașul nostru funcționează 6 grădinițe. Este nevoie ca primăria să aloce fonduri atât pentru amenajarea cabinetelor, cât și pentru plata asistenței medicale. Inițiativa a trecut de votul Consiliului Local, astfel că din toamnă fiecare grădiniță din oraș va beneficia de asistență medicală. Ediția zilei cu principalele informații locale se încheie aici. Programele noastre le găsiți și pe internet, pe site-ul impactfăgăraș.ro. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. După publicitate, urmăriți emisiunea Media Obiectiv. Invitați în studio sunt directorul Agenției Metropolitane Brașov, Dragoș David, și directorul Europe Direct din Făgăraș, Gabriel Vâjou, cu un subiect de interes. Cum pot accesa primăriile fonduri europene? Vizionare plăcută!